Hai, salut fraților, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să jucăm Brawl Stars. Din câte am auzit s-a făcut un nou update, doar acum l-am instalat. Să văd dacă îmi dă contul cel vechi. Oh! Un big box. Și să vină. Vedem ce pică oare. Că pică dacă... Dar două cărți. Și să vedem încă ceva free. Ceva pe Poco. Păi da, stai că eu am ceva free. 20 de gemuri. Și să începem. Bă, nici nu m-am conectat cu Facebook-ul și uite că mi-a dat. Și poate că l-avem instalat și poate din greșeală l-am... Nu s-a întâmplat. Nu știu de ce sunt la 2, m-am dat direct la 2. Internetul meu. Hai, brother, că din câte se vede, e cam rus. Cristiano, brother. Hai că a intrat în foc. Ok. Am câștigat primul meci. Nu, trofee. Ceva token. Hai că e bine. Ce nu îmi pare că n-am mai jucat de mult. Pentru că înainte, da, mai trebuie câteva. Pentru că înainte la Brawl Pass putea să-mi dea la 400 și ceva de astea un megabox, adică la level 10. Eu eram la nivel 9, cred. Știu un caracter nou. Încă n-am aflat. Să vedem despre ce este vorba. Ce caractere? Este tot chromatic și acest time to collect, super. Peste un timp o să câștigi. Cam seamănă cu Bibi. Și ceva Burly, cam așa. Vedem ce are în brațe. Varna. E ceva în găzdan. Cam așa. E ceva în găzdan, da. Nu se văd aici mâinile. Abar n-am. Ofensivul îl are de 4 ori. Defense 2. E foarte bun la unitate. Și zice time to collect la super. Și cam atât. Zic să mai dăm un meci, băgăm aici la timer. Dă-i că n-am mai jucat și noi în Brawl de foarte mult timp. Să începe.
La mine vine, bă, nebunilor. Nu fugi. Nu fugi că îți rupere ăștia. When? Dă-le și ia mingea. Așa, ia mingea. Du-te. Ok. Bă, tot ăla-i. Going to Star Player Pro. Și că, mamă, e un Power 1 pe ăsta. Și ăsta are 88 de trofee. Mie mi-a dat 18. Verișoarea asta de cât timp joacă Brawl? Da? Ce pică? Doi? Nu pică nimic, doi. Fac 30 și am să cumpăr un Big Box. Mă joc cu meci, că poate o să-mi dea ăsta să-l dezblochez în 27 și dacă s-ar veni 30 cu 27 s-ar veni 57, cam 2 meciuri, dar s-ar veni prea mult timp pe vlog, așa că nu am să mai dau niciun meci. Așa că bye, ne vedem altă dată. Eu am fost Mario Andrei și pa!